Salut, prieteni! Haideți să vă arăt o celulă de hidrogen pe care am construit-o acum mulți ani de zile și care până astăzi a stat nemai făcând nimic cu ea. La momentul respectiv am făcut niște experimente, am produs hidrogen. Bineînțeles, nu cu bateria asta mică care am pus acum, asta are 12V, doar 2,6 amperi, am pus o baterie auto. Scotea hidrogen. Dar m-am oprit deoarece nu aveam condiții de securitate ca lumea. Deci când dădeam foc la hidrogen, acesta exploda foarte rapid și flacăra avea tendința să o ia pe furtun spre celulă. Și mi-a fost teamă să nu fac vreo prostie. Acum să vă întreb pe voi, poate știți mai bine ca mine, ce robinet, ce ustensile ar trebui să folosesc pe conducta de hidrogen ca să nu mi se întoarcă flacăra. Chiar vă rog să mă ajutați să-mi spuneți, fiindcă vreau să reîncep din nou experimentele cu așa ceva. Deci, când am să o desfac, am să vă arăt cum am conceput-o eu la interior. Salut!